A revenit și cu ultima parte din tocătorul de crengi din acest proiect. Din cauza serviciului nu prea am avut timp să filmez toți pașii pe care i-am parcurs, dar sper să vă ajute ceea ce v-am filmat și cât am putut să vă arăt. Am făcut și proba mult așteptată de toți, tocatul crengilor. Sunt foarte mulțumit. Se poate toca crengi la diametru până la 3-4 cm. Pentru mine este suficient. Oricum le aruncam crengile sau le dădeam foc, așa că cum le toc și le bag cu foc. Le folosesc pentru încălzirea casei. Pentru mine este un mare ajutor acest tocător de crengi, deoarece primăvara la mine se adună foarte multe crengi și le depozitez într-un colț de grădină, după care le iau și le toc ușor, ușor, în funcție de timpul care l-am. Lungimea obținută după tocare variază între 10, 15, 20 de centimetri. Este suficient pentru mine și mă ajută foarte mult. Sper că v-a inspirat și pe voi acest clip.